Bun găsit, doamnelor și domnilor, vă invit să urmăriți sinteza celor mai importante evenimente petrecute săptămâna aceasta în Parlament. Vă reamintesc că emisiunea poate fi vizionată și online pe site-ul TVR+. Iată ce veți vedea astăzi. Virgil Popescu, ministrul energiei, a fost invitat în plenul Camerei Deputaților să dea explicații cu privire la strategia guvernului pentru viitorul mineritului de cărbune și uraniu. Senatul a adoptat legea de ratificare a acordului interguvernamental România-Statele Unite ale Americii privind cooperarea în domeniul energiei nucleare. Senatorul USR de Bacău, Sebastian Cernic, consideră că este nevoie ca 25% din investițiile de anul acesta să meargă către Moldova. Detalii în rubrica Birou Parlamentar. Ministrul Energiei, Virgil Popescu, a fost invitat în Camera Deputaților de opoziție să prezinte strategia executivului cu privire la viitorul mineritului de cărbune și uraniu. La acuzațiile pe care parlamentarii AUR și PSD le-au adus puterii cu privire la gestionarea defectuoasă a situației din sistemul energetic, reprezentantul guvernului a răspuns punctual, invocând acțiunile sau mai ales inacțiunile predecesorilor săi. Problemele din sistemul energetic s-au aflat din nou în atenția deputaților. La dezbaterile politice care au avut loc în cadrul orei guvernului a participat ministrul energiei Virgil Popescu. Prezența demnitarului în Parlament a fost solicitată de grupul parlamentar AUR, care a cerut lămuriri cu privire la viitorul mineritului de cărbune și uraniu din România. Cele mai importante întrebări au fost legate de situația în care se află termocentrala de la Mintia și complexul energetic Hunedoara. Opoziția a reclamat și prezența companiilor private în Planul Național de Reziliență și Redresare, care a fost trimis Comisiei Europene. De ce în PNRR a fost inclus GSP Power și dacă ne poate spune domnul ministru câți ani are această firmă, câți angajați și ce expertize în lucrări similare are această întreprindere, pentru că noi, grupul AUR, am fost la ministrul energiei, domnul Virgil Daniel Popescu, și domnul ministru ne-a spus că nu-l cunoaște personal pe domnul Gabriel Comănescu și ne-a spus că în niciun caz nu dorește să se vândă termocentrala de la Mintia. Aflăm astăzi în spațiu public că această termocentrală este pe lista de cumpărături și a GSP Power și a altor companii. Termocentrala de la Mintea cred că a trebuit să fie o preocupare a noastră a tuturor. Sunt de acord cu dumneavoastră că este o termocentrală strategică, este într-un nod strategic. Este conectată la linia de 400, dar din păcate termocentrala de la Mintea, ca și complexul energetic Hunedoara, a fost jefuită. Da, a fost jefuită. Din 2013 s-a format complexul energetic Hunedoara. Zero datorii. 2019 insolvență. 3 miliarde de lei datorii. Oare unde s-au dus banii ăștia? 3 miliarde de lei datorii. A intrat în insolvență. În 2013, tot atunci, s-a aprobat un studiu de fezabilitate de către AGA de la acea vreme a complexului energetic, în care s-a solicitat să se facă studiu pentru desulfurare și instalația de slam dens. Credeți că s-a întâmplat ceva? Nimic. S-au complecut toți în această situație până la insolvență. În momentul când ești în insolvență, când ajungi în insolvență datorită unui domn, ca să nu-i spun altfel, ministru de finanțe din 2015, care n-a aprobat ajutorul de stat, n-a vrut să dea drumul la bani, semneze ordonanța. Ajutor aprobat la acea vreme de salvare pentru cumpărarea certificatelor de CO2, așa cum am făcut noi la Oltenia și am salvat. N-a vrut să-l aprobe până în aprilie, l-a aprobat în iulie. Problemele cu care se confruntă sistemul energetic, dar mai ales problemele cu care se confruntă oamenii care trăiesc în zonele miniere, au fost semnalate și de alți parlamentari. Ați anunțat la începutul anului închiderea unor grupuri energetice și a unor exploatări miniere de la CEH, CEO și CNU, anunț ce a dus la creșterea prețului energiei electrică PZU piața zilei următoare, cu peste 150% raportat la ultimii 15 ani, pentru aceeași perioadă de timp. Este din ce în ce mai clar că aveți misiunea să închideți Mintia. Consiliul Județean Hunedoara a solicitat de mai multe ori preluarea termocentralei Mintia în vederea modernizării și asigurării funcționării, precum și a păstrării tuturor locurilor de muncă, dar dumneavoastră ați refuzat. Nu ați dat niciun răspuns înscris la niciuna din cele 6 solicitări ale Consiliului Județean Hunedoara. Emil Cioran spunea
Bunul simț este dușmanul de moarte al sincerității. O să fiu sincer. Dragi colegi din opoziție, sunteți întârziați în discurs. V-aș aduce aminte aici despre acordul de la Kyoto 2005. V-aș aduce aminte aici despre acordul de la Paris din 2015, 12 decembrie 2015. Și dacă dumneavoastră veți avea dorința și puterea să citiți ceea ce la ce am aderat, veți vedea că prețul certificatelor de carbon depinde foarte mult de ceea ce ne-am asumat. În ceea ce privește complexele energetice care produc pe bază de cărbune, lucrurile sunt simple. Sunt competitive. Dar prețul, pentru că trebuie să plătească certificatele de carbon, prețul crește exagerat. Domnule ministru, ați mințit. Ați mințit. Nu puteți face retehnologizare nici la Mintia, nu puteți face retehnologizare nici la CEI Oltenia, pentru că retehnologizarea, domnule ministru, înseamnă schimbarea celor cazane de ardere ale cărbunelui, care nu sunt produse decât de compania Siemens, care are producția contractată pe următorii 6 ani. Componentele de la cazane sunt făcute de General Electric, care de asemenea sunt contractați în avans. Spuneți dumneavoastră până când ar trebui să facem retehnologizarea ca să rămânem în reglementările Uniunii Europene. 2. Cum să faceți retehnologizare, domnule ministru, când centrala de la Mintia e în insolvență și liniile de creditare 10C și 10B sunt blocate din cauza acestei insolvențe? Sunteți totuși în Parlamentul României. Cum puteți să spuneți lucrurile astea ca și când spuneți un fapt divers? Nemulțumirile socialdemocraților cu privire la gestionarea situației din minerit și deciziile pe care le ia guvernul au primit răspunsuri tranșante din partea ministrului energiei Virgil Popescu. Să distrugi o companie din 2013 care să plece de la zero datorii, să ajungi cu ea în 2019 la 3 miliarde, peste 3 miliarde de lei datorii, cum este complexul energetic Hunedoara, și să te plângi că de ce ministrul de acum sau de anul trecut n-a făcut nimic, mi se pare prea mult. Mi se pare că voi cei din Hunedoara trebuie să știți ce s-a întâmplat. Și să spuneți aici la Parlament ce s-a întâmplat între 2013 și 2019. De la 0 la 3 miliarde. A luat cineva ceva de acolo? Sau nu? Asta s-a întâmplat. 3 miliarde gaură, peste 3 miliarde gaură, în județul Hunedoara. Asta ca să lămurim de unde plecăm. 2. Termocentrala de la Mintia nu se va tăia la fier vechi. Aici trebuie să înțelegeți lucrul ăsta, termocentrala de la Mintia. Acolo se caută un investitor care să pună în loc cel puțin 800 de megawați. Lămurirea viitorului mineritului de cărbune și uraniu în România și apariția de companii private în Planul Național de Reziliență și Redresare trimis Comisiei Europene nu a putut avea loc în cele 60 de minute alocate orei guvernului în plenul Camerei Deputaților. Rămâne de văzut dacă și cum va reuși ministrul Energiei Virgil Popescu să salveze locurile de muncă ale oamenilor care depind de deciziile guvernului. Centrala energetică nucleară de la Cernavoda a început să funcționeze în anii 1997, primul reactor, și apoi în 2007, cel de-al doilea. De atunci, unitățile 3 și 4 au rămas în conservare neterminate. În anul 2020, România a semnat un acord de cooperare în domeniul energiei nucleare cu Statele Unite, iar marți, Senatul a adoptat legea de ratificare a acestui acord interguvernamental. Revoluția Europeană Verde, cerințele obiectivelor de obținere a energiei curate prin Pactul Ecologic European, au făcut ca România să se grăbească, dar și să cântărească mai bine, în privința partenerului cu care va finaliza unitățile 3 și 4 de la Cernavodă. Independența energetică, un obiectiv strategic ce ține de siguranța națională, se poate obține azi nu doar prin extinderea capacităților de producție fără emisie de carbon, ci și prin diversificarea surselor curate, nepoluante, așa cum este energia nucleară, mai ales în context necesității renunțării în viitorul apropiat la producerea de energie din cărbune și hidrocarburi. Acordul încheiat de guvernele României și Statelor Unite prevede nu doar construcția unităților 3 și 4 de la Cernavodă, ci și modernizarea unității 1, precum și cooperarea pe termen lung privind posibilitatea dezvoltării reactoarelor modulare mici. La dezbaterile pe fond s-a putut observa din nou acea rară stare de consens dincolo de disputele politice, senatorii susținând acordul român-american pentru cooperare în domeniul energiei nucleare. Acest acord între Guvernul României și Guvernul Statelor Unite este de o importanță foarte mare. În primul rând,
Este un acord pe termen lung, de 30 de ani, cu posibilitatea de prelungire cu câte 5 ani, aceasta însemnând implicit un angajament pe termen lung al aliatului nostru strategic, Statele Unite ale Americii. În al doilea rând, pe lângă corpul principal al tratatului, care se referă la construcția unităților 3 și 4 de la centrala nucleară electrică de la Cernavodă, retehnologizarea unității 1. Avem de asemenea și alte componente extrem de importante, cum ar fi colaborarea în cercetare și dezvoltare, schimburile între universități, pregătirea personalului tehnic, pregătirea în domeniul securității și a tratării deșeurilor nucleare. Am pornit, să nu uităm, în 2017 de la implicarea majoră în această acțiune a președintelui Iohannis, cel care a pus bazele acestui acord în întâlnirea cu președintele de atunci al Statelor Unite ale Americii. Iar astăzi avem un proiect care înseamnă 8 miliarde de euro, un proiect care va duce cooperarea româno-americană la alt nivel. Este de asemenea un proiect care va implementa cele mai înalte standarde de securitate energetică, care va duce la creștere economică și numeroase locuri de muncă. Partidul Social Democrat va vota în concordanță cu politica sa pro-atlantică, euro-atlantică și pro-UE, deci vom vota pentru. Trebuie să subliniem două lucruri menționate și mai devreme. Avem o altă parte de finanțare, care se duce la undeva la 8 miliarde de dolari. Trebuie să avem grijă în legislația subsecventă, pentru că acești bani nu vor veni sub nicio formă de cadou. Acești bani vor fi sub formă de credit acordat României. Va trebui să avem grijă în legislația subsecventă la cum ne raportăm la această înțelegere financiară, astfel încât toate părțile să fie implicate. La votul final, actul normativ prezentat pentru aprobare în procedură de urgență a fost adoptat fără rezerve de senatori. Și cum deputații își exprimaseră deja susținerea, legea pentru ratificarea acordului va merge spre promulgare la președintele României, Klaus Iohannis. Senatul a adoptat două hotărâri prin care este de acord cu propunerile de regulament ale Parlamentului European privind adeverințele electronice verzi. Cererea de reexaminare a legii privind educația sexuală în școli a fost respinsă de Senat. Amănunte în rubrica știrilor pe scurt. Senatul a adoptat două hotărâri prin care este de acord cu propunerile de regulament ale Parlamentului European privind cadrul pentru eliberarea, verificarea și acceptarea adeverințelor electronice verzi. Adeverința electronică verde va constitui dovada că deținătorul a fost vaccinat împotriva COVID-19, a primit un rezultat negativ la testul de depistare infecției cu SARS-CoV-2 sau s-a vindecat de COVID-19. Adeverințele vor fi disponibile gratuit în format digital sau pe suport de hârtie și vor include un cod QR care le va garanta securitatea și autenticitatea. Hotărârile adoptate de Senat prevăd că ambele regulamente vor fi suspendate la finalul pandemiei de COVID-19 și se vor aplica din nou în cazul unei alte pandemii. Senatul a respins cererea de reexaminare a legii privind educația sexuală în școli. Astfel, proiectul rămâne în forma sa actuală, care prevede că în școli se va face educație sanitară și acordul scris al părinților pentru participarea la aceste ore. Propunerea legislativă este în procedură de urgență, iar în continuare va merge la Camera Deputaților, care este for decizional în acest caz. Senatorul USR de Bacău, Sebastian Cernic, consideră că este nevoie ca 25% din investițiile de anul acesta să meargă către Moldova pentru a micșora decalajul care există față de alte regiuni, cum este Transilvania. Doar așa vom dezvolta zona și îi vom convinge pe români să nu mai plece, a mai spus senatorul USR. Detalii în rubrica Birou Parlamentar. Domnule senator, sunteți la primul mandat, ați venit din mediul privat, dintr-o multinațională. Ce v-a determinat să lăsați în urmă o astfel de carieră pentru o carieră politică? Viața mea și implicarea în viața socială a început încă de pe la 12 ani, unde am participat la foarte multe acțiuni de voluntariat. Am plecat încă de pe la 19 ani din țară și am locuit pentru 9 ani în Marea Britanie. Sunt un om simplu și m-am întors în România cu speranța că putem face ceva pentru cetățeni, așa cum speră cei care ne-au votat.
care au fost proiectele legislative pe care le-ați inițiat, la care ați contribuit și la care ați beneficiat de experiența pe care ați avut-o în mediul privat? Unul dintre proiectele la care am lucrat foarte mult în Comisia pentru Agricultură a fost de a transpune în lege o directivă europeană în ceea ce privește practicile neloiale. Cu toții știm că între producători și rețelele de magazine există anumite practici care îi dezavantajează pe producătorii mici și noi am transpus în lege aceste practici în așa fel încât să nu mai existe taxe de raft, taxe de listare, sunt lucruri de care mari retaileri s-au agățat și nu îi împiedicau cumva pe cei mici. Ei, legea a plecat din Senat, e un proiect la care am lucrat cu tot mediul asociativ, am avut peste 8 dezbateri, 10 de ore cu reprezentanți atât ai producătorilor cât și ai marilor retaileri și cred că a plecat o lege bună de aici din Senat, urmând să fie adoptată în Camera Deputaților. Un alt proiect și a fost proiectul meu, a fost acela de a desființa o agenție de marketing pe care împreună cu colegii mei am ajuns la concluzia că nu a fost altceva decât o sinecură la momentul respectiv, pentru că practic acea agenție crea anumite locuri de muncă pentru persoane indicate din Ministerul Agriculturii, iar în cadrul acelei agenții obiectivul era deja stabilit în Ministerul Agriculturii, deja, existând deja direcții care se ocupă de aceste aspecte. Proiectul este pe curs și sper să treacă cât mai repede. Astea sunt proiectele la care am lucrat și mai vizibile, să-i spun așa, de când am intrat în Parlament. Când mergeți acasă, la sfârșit de săptămână, vă întâlniți cu alegătorii. De obicei, vineri, sâmbătă, uneori și duminică, am observat colegii de dumneavoastră că preferă să se întâlnească cu alegătorii. Care sunt problemele specifice ale zonei, ale județului Bacău, de unde veniți? Noi avem o problemă mare acum la nivel de municipiu, să-i spunem așa. Avem un buget local, avem o primărie care nu este funcțională, avem un buget local care a fost blocat de către opoziție și, practic, toate investițiile sunt cumva blocate. Problemele cetățenilor din municipiul Bacău, cred că cea mai mare e aceea a migrației. Noi, din păcate, avem o mare parte a populației care a migrat în străinătate. Dacă mergem în mediul rural, bătrânii își doresc ca copiii, nepoții să se întoarcă în România, să-și creeze un viitor aici. Și asta e principala problemă cu care se confruntă, faptul că au trebuit să plece din Bacău, ori în străinătate, ori în alte orașe, cum ar fi Bucureștiul sau Cluj. Și asta noi nu putem schimba altfel decât printr-un sistem de educație sănătos, un sistem de sănătate sănătos, în așa fel încât să-i facem să vină acasă. Altfel nu cred că vom reuși. În ce măsură fondurile europene pe care le vizați prin acest plan național pot duce la creșterea locurilor de muncă, astfel încât români plecați în alte țări, oamenii aceștia să se întoarcă, dar să se întoarcă la ceva, la o slujbă concretă. Da. Ideea în felul următor. Pentru prima dată în 30 de ani, Moldovei s-a alocat o resursă mare financiară și anume aici mă refer la banii alocați pentru autostrada A7. Știm foarte bine că Moldova a fost privată cumva de investiții, nu a fost legată niciun fel, nici de Ardeal și nici de sudul țării și cred că autostrada A7 va crea acel boost și investitorii cumva ar putea veni în zona, altfel nu cred că se poate dezvolta. Deci A7 este investiția cea mai mare pentru Moldova și e un pilon important din PNRR. Deci cred că odată început această investiție va crea o speranță așa pentru toată Moldova. O zonă de altfel uitată de toate guvernele din 90 încoace. În zona Bacăului sunt câteva industrii care prosperă și care unele sunt la un mare nivel de tehnologie, cum este fabrica de avioane de la Bacău. Ce se întâmplă acolo? Care sunt perspectivele acestor zone care încă rezistă și chiar foarte bine?
Da, e cam singura industrie care a mai rămas în picioare, cu toate că am avut și mașini unelte și combinatul chimic și mult mai multe. E singura industrie care a rămas în picioare. Mai sunt și alte firme care lucrează, care le subcontractează lucrări și da, sunt undeva la 3.000 de persoane care lucrează la Aerostar. La nivelul municipiului Bacău există un proiect și pentru a crea un parc industrial, în așa fel încât alți subcontractori ar putea veni și aș putea veni să-și desfășoare activitatea în apropierea fabricii Aerostar. Atunci când ați candidat, ați avut niște promisiuni pentru alegători, ați avut niște obiective personale. Care sunt aceste obiective, aceste priorități legislative pe care le aveți în vedere în această sesiune, în acest an și eventual până la sfârșitul mandatului? Primul punct de pe lista noastră de angajamente, să-i spunem așa, a fost 25 pentru Moldova. Ne-am propus ca 25% din bugetul de investiții, atât din fonduri europene cât și din PNRR, să fie alocate pentru Moldova. Pentru că nu este corect față de cetățenii Moldova să aloci bani, să aloci, nu știu, 40-50% către Ardeal, și tocmai asta ne-am propus. Cred eu că prin această alocare din PNRR pentru A7 suntem aproape de acea valoare, știind că din componenta de transporturi mare parte alocată pentru A7. Un al doilea proiect cu care vreau să vin cumva către toate OAT-urile și nu numai din Bacău, cât și din țară, ne dorim ca din bugetul de investiții a Consiliilor Județene o componentă să fie alocată către bugetare participativă. Este foarte important ca la luarea de decizii să participe și cetățenii și oamenii de afaceri, în așa fel încât o componentă, un 15-20%, să fie alocată către bugetare participativă pe modelul celor de la Cluj, dar transpusă cumva la nivel de Consiliu Județean. Acesta a fost al doilea proiect, al treilea proiect a fost și la care lucrăm, e masă caldă pentru toți copiii, inclusiv în mediul rural. Știm foarte bine că mare parte din copiii care merg la școală probabil nu au ce mânca acasă și cred că masa aia caldă ar fi un ajutor pentru ei. Dincolo de această masă caldă, ce urmăriți să faceți pentru copiii din zona rurală? Pentru că sunt câteva studii făcute acum după pandemie care arată că acești copii din zona rurală au avut cel mai mult de suferit în urma pandemiei, pentru că au fost zone în care școala practic nu s-a putut face, nu există semnal de internet, nu există tablete, nu există profesori instruiți pentru așa ceva. Din ce am înțeles la Ministerul Educației, există plan de a dota cumva toate școlile. Pare cumva e un proces de lungă durată, dar de a dota toate școlile cu echipamente și cumva să niciun copil să nu fie lăsat în urmă în ceea ce privește școala. Și da, e un subiect sensibil, dar până nu alocăm, spun eu, 5% din bugetul, din PIB-ul, nu alocăm către educație, astea sunt doar așa vorbe. Deci partea cea mai importantă este să alocăm 5% din buget către educație, pentru că educația este viitorul. Fără educație nu, și fără bani nu facem nimic. Punem punct aici emisiunii de astăzi, emisiune pe care o puteți găsi integral pe canalul YouTube al Televiziunii Române. Așteptăm opiniile și comentariile dumneavoastră pe Facebook și Instagram la adresele afișate pe ecran. Doamnelor, domnilor, vă mulțumesc pentru că ne urmăriți. La revedere!